Bună seara și bine ați revenit cu drag la propunerea cu proiect de matematică la geometrie. Așa, la geometrie, se va pentru acasă. Chiar e bun, nu? Tema pentru acasă. Pentru că s-a dat și ceva de el pentru vacanță. Dar această vacanță e ca o, și o perioadă un pic mai lungă de... ca un încher mai lung. Că nu începeți în toate formele. Geometrie. Problema de la 187. 187. Care e problema? 8. 8 și la 187. Te rog. A, B, G, D, A, prim, B, prim, C, prim, D, prim, paralelic, P, dreptunghic. Deci, în importanță, avem că A, B, C, D. A, prim, B, prim, C, prim, D, prim. Este paralelic dreptunghic. Pa, a dat, e, trei, dreptunghic. Asta, cu A, B, 16, ce? O secundă, ce înseamnă că e paralelic dreptunghic? Că te ia cu chibrii, Lorenza. Așa, mă, tot timpul. Te-ai minte. Pe baza... A, B, 16, ce? Mai avem ca B ca 16 cm. B, C, 12 cm. Așa. Și C, C prim, 10 metri. 10? Centimetri, pardon. Centimetri. Așa. Să desenăm repede paralelepipedul. Da, să ce? Mai, așa, concluzia. O să aflăm marea lui A prim, C prim. Deci A, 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 A prim, C prim. A trebuit asta, nu? Da. A prim, C prim. Apoi. După aia, distanța de la vârful C la diagonala A, C prim. Benic. Distanța de la vârful C la diagonala A, C prim. A, C prim. A, C prim. Și după aia măsura unghiului a format de AC prim și A prim. Măsura unghiului format de AC prim și? Și A prim. Și, nu, AC prim. Măsura unghiului AC prim și cu A prim. Măsura unghiului format dintre latura AC prim sau AC prim. Aba nu, măsura unghiului AC prim, A prim. A, C, prim, A, prim. Așa, mă. A, prim. Așa, tu îmi vedeai dintre și am pus A, C, prim, ca și mai de alta și când mai puneam... Așa și aici am coarte. Bun. Cam asta este, nu? Da. Deci o să desenăm repede un paralelepiped dreptunghic. Așa, da. Înseamnă baza la fi un dreptunghic. Deci ce nu se vede. Și acum, deci A, B, C, C prim, A, B, C de fapt, am zis, și ridicăm, pare, adică ridicăm, înseamnă că unghiile laterale sunt paralele, sunt perpendiculare. Ce sunt toate fețele la urmă? Dreptunghi. Sunt dreptunghiuri și iată cum arată figura pe care o avem acum. A prim, B prim, C prim, D prim. Deci A, B, C, D, A prim, B prim, C prim, D prim. A, B de 16 cm. B, C de 13 cm. Și C, C prim este de 10 cm. 10 cm. Bun. Cum mai gândim, mai întâi area lui A prim, C prim. A, A prim. C prim. A, A prim. A, A prim. C prim, așa, da? Vezi? Da. Deci vedeți, dacă C prim, sigur așa, uite-te cum... A, A prim.
cetrui. Și fiindcă există riscul aici să o linia, fac așa un pic. Aria cerută, doar brasa un pic curbat. Deci problema este să aflăm area acestui triunghi, A, prim, C, prim. Ce părere ai? Și bine, eu merg pe mâna voastră, acum pe mâna ta. Este vorba de afara a unui triunghi. Ce fel de triunghi mai întâi să vedem? Păi putem să calculăm cu de AC prim. Un pic. Ce fel de triunghi este el? Trebuie să îmi răspund la întrebarea asta. Ce fel de triunghi Hristos este? Trebuie să ai imaginea triunghiului ca formă. Cum sunt mutile A prim, B prim, C C prim, D D prim? Cum stau egale. Egale. Și perpendicular? Perpendicular pe baza ABC. Da? Da. Dar pe baza A prim, B prim, C prim, D prim. Tot perpendicular. Tot perpendicular, nu? Că ele sunt paralele și deci e clar, mutile așa. Dacă vrei, camera de aici. Nu? Muchia asta de aici este perpendiculară pe planul bazei de jos. Deci A prim e perpendiculară și pe ABCD. A prim, B prim, C prim, D prim. Dacă A prim e perpendiculară pe A prim, B prim, C prim, D prim, ce poți să spui? Pe triunghiul A prim, C prim e dreptunghi. Adică unde e drept? În A. În? A prim. A prim, așa. Da, în A prim. Asta e o primă observație. Deci, noi, când vom reta problema, vom spune că A prin perpendicular cu planul A prim de prim C prim de prim și atunci A prim perpendicular și pe A prim C prim. În concluzie, ai un triunghi dreptunghi. Deci, în mintea ta, acum, s-a așezat ideea așa. Ăsta este un triunghi dreptunghi. Ăsta este A, A prim, C prim, da? Da. A, A prim, C prim. Triunghiul este dreptunghic aici, în A prim. Mă ridic la A prim, o știm? Cât este de mare? A prim? Da, 10 cm. E CC prim, da? 10. Ce mai știm la triunghiul ăsta? Imagin care am pe 90 grade și putem să mai aflăm A prim, C prim. Poate A prim, C prim? Cum se află pe A prim, C prim? Păi știm că A, B e paralel cu A prim, B prim și B, C e paralel cu B prim, C prim. Deci, și... Fețele de... Toate fețele sunt dreptunghiuri. Da. Și atunci cum... A prim, B prim e 16, B prim, C prim e 12, teorema lui Pitagora în A prim, B prim, C prim. Și aflăm A prim, C prim. Și după aia... Deci ai zis A, B este de 16 sau... AB ori de prim C prim, da? Sau A prim B prim, da? Asta este de 16. BC sau B prim C prim este de 12. Și o putem afla pe A prim C prim, da? Teorema lui Pitagora. Te rog. Bun. Și după aceea aflăm... Și după aia mai putem să aflăm aria cu formula lui Heron. Că știm că A prim C prim e diagonal în paralelepipedul ăla și aflăm repede. Și după ce aflăm, facem formula lui Herod. Și găsim aria, da? Deci tu, acum să aflăm pe A prim C prim. Cât ar fi A prim C prim de mare? Păi, eu cu radical din 16 la pătrat plus 12 la pătrat. Deci A prim C prim. Pentru cu fază predată, da? Da. A prim C prim egal cu radical expus din 16 la pătrat plus 12 la pătrat. Și este egal cu 16 100, nu. Ori face 16 cu 16 cât face. Radical din 400. Dar altfel, de metodul face și așa.
Antagonis. Și 16 se zice 4 la a doua. 4 la a doua și totul la a doua. Deci 4 la a doua, totul la a doua, plus 12 care este 4 ori 3 la a doua și cât face asta final? Păi este acolo în 4 la a doua. Ai văzut? Este 4 la a doua și în față de fapt 4. Da. Și rămâne în interior un 4 la 2. Un 4 la 2 și un 3 la 2. Plus 3 la 2. Și face 4. Ori 5. Ori 5. Și am făcut 20. Deci, uneori, vezi și chestiile astea în care se grăbească lucrul. Acum nici 16. Dacă trebuia să știi 12 la pătrat face 144, 13 la pătrat. 169. 14 la pătrat. 225. 14, 196. Așa, 14, 196. 15, 225. Da. Și 16, 256, 17, 229. Cam până la 20 trebuie să știm pătrate perfecte. Da? 20, 21. Dar dacă nu, e mulți trebuie de acolo și trebuie să fie mai mare. Așadar, o știu și pasă câte ani sunt pe ei. Asta este 20. Acum am asta, de ce? 16 și 12 ai zis? Da. A, prim. Nu pe A, ce prim l-am aflat-o. Noi am aflat-o pe A, prim, ce prim, care este 20. A, prim, ce prim. Așa, asta e 20. Asta e 10. Și cum aflăm pe A, ce prim? Teorema Pitagora, în triunghiul ăla. Așa, ce să zicem că A, ce prim, da, egal cu radical din 20, radical din 400 plus 100, radical din 500. Plus 100, face radical. Egal cu radical din, nu, egal cu 10 radical din 5. 10 radical din 5. Da? 10 radical din 5. Și atunci spuneai tu să facem prin formula lui R. Cum era formula asta? Are triunghiul? P egal cu A plus B plus C. Are triunghiului A, A prim, C prim. Este egal cu P. Radical. No. Da, mai întâi aflăm P-ul. P-ul aflăm. Cât e P-ul? Egal cu 20 plus 10 plus 10 radical din 5, da, pe 2. Da. Se referi pe 2. Da, se referi pe 2. Tot pe 2. Și poate un factor comun. Un 10. Un 10. Și va fi egal. 10 pe lângă 10 plus 1. 10 pe lângă 2. 10, da, 2. Atenție. 2 plus 1. Așa, 2 plus 1. Plus radical din 5. Nu-i prea mult. Totul supra? 2. Simplificăm cel mult. Și o să fie 5 pe lângă 3 plus radical din 5. 3 plus radical din 5. Eventual, dacă mai bine, mai să facem paranteza, dar nu. Deci 3, 5 pe lângă 3 radical din 5. Și acum aparea egal cu 5 pe lângă 3. O pic, să scrie formula P pe lângă? P pe lângă P minus A, pe lângă P minus B, pe lângă P minus C. P minus B, pe lângă P minus C. Și pe o îl știm, și acum e calcul destul de anevoios, că intervine și radicalul ăla, nu? Da. Deci nu chiar la îndemână. Nu e nici simplu. Alte idei. Ce fel de triunghi este ăsta? Triunghic. Are prin două căi, cateta 1, cateta 2 pe 2. Cred că mai bine merge așa. Păi numai asta. Cateta 1, cateta 2, deși prin două căi. Că doar nu flătezi a fi înălțime. A, nu, da, e bun. Atât, ca să te urmă, ca să te urmă. Deci aria, asta e aria, aria triunghiului. A, A prim, C prim, egal cu C1, ori C2, pe 2, adică egal cu? Egal cu 20 ori 10, 10 ori. 20 ori 10, totul pe 2. Mai simplificăm eventual. Da, face 5. 10 și 100. 100 centimetri pătrați. Păi vezi, iată care e deosebirea.
Cel care începe cu puherul și muncește acolo și pierde timp. E, până la urmă tot acolo trebuie să ajunge, dar mai trebuie. Dacă i-ai chipuit decât celălalt care a spus că te coronă de 2 pe 2, păi nu degeaba a insistat că ce fel de triunghi este a prin ce prin. Tot a insistat. Ce fel de triunghi este? Tocmai pentru a-ți atrage atenția că îi triunghi dreptunghi și nu mai stai pe gânduri. Poate ai trebuțite supra 2. Insist pe momentul ăsta. Insist pentru că la lucrare, tu spui tot acolo ajung, dar cât ai făcut atunci? Și spui, și tu spui, nu ai ajuns timpul. Pe drept. Ți-ai ales tu să-i rosești timpul. Tu ai hotărât ca să-l rupești timpul. Deci atenție mult, nu prea timpul cu lucruri inutile. Așadar, pentru punctual, a trebuit să aflăm de a prim ce prim, doar atât. Da, atât. Ce prim. A mai fost nevoie să aflu pe a ce prim? Nu. Ai vrut tu ca să te duci la Hero, dar trebuie să se termină aici. Deci numai după ce a aflat-o pe a ce prim 20, aveai pe cealaltă 10, 10 ori 5, ori 20, nu? Supra 2. Spun asta pentru tine și pentru prietenii noștri. Deci nu irosim timpul la lucrare. Suntem foarte atenți, foarte în dreptunghi. Nu nimeni, nu descoperea că trebuie dreptunghi atunci cu ce? Diagonala trebuia să o afli pe care cealaltă, care înseamnă la o dimensiune, la pătrat, cu cealaltă. De toate trei sunt date dimensiuni. Da, asta și asta și asta, da? Și e radical din suma pătratelor celor trei dimensiuni. Și afla și pe asta, afla și pe asta și dai cu el cât a fost asta a cerprim. A cerprim este cel radical în 5. În final, așa ți-ar fi dat. Dar du-te pe Hero și muncește așa. Eu ce am insistat? Să-ți atrag atenția că a prim, ce prim? Dreptul. Nu întâmplător. Eu n-am pierdut timpul acolo. Ci tocmai te pregăteam ca să nu cumva să te scap, să te duci pe calea aceea cu Hero. Tocmai. Ăsta a fost motivul. De-aia ai spus, cum este a prim pe planul bazei? Păi perpendicular, că sunt închii. Bun, dar și pe planul de sus. Și când și pe planul de sus, veneam să spun, sigur, ai și triunghi și ai grijă cum faci și alea. Cartea frumă, cartea tot pe doi. Una o aveai, trebuia numai celălalt aflat. Vezi? Trebuie să-ți faci planul de lucru, să-ți vezi esențialul de probleme. Acum, distanța de la ce la a ce prim. Hai să vedem de la ce la dreapta a ce prim. Distanța de la C la A, A, ce prim? La diagonală. Păi trebuie să ducem mai perpendiculare din C pe A, C prim. Din C pe A, C prim. Și nu știu unde să pun eu să pice. Nu știu unde să pice. De acord. Distanța de la C la A ce prim. Dar dacă ți-ar fi cerut distanța de la A prim la A ce prim. Păi știi că trebuie un dreptunghi, duci în perpendiculară și cuplică exact la mijloc. Cum să fie? De ce? De ce? Stai, de ce fie că ține la mijloc? Nu. Nu la mijloc. Sunt trei disorțiuni. De trei disorțiuni pică la mijloc. E că undeva. Deci distanța de la... De la ce cine a avut? De la ce, da? De la ce? La A ce prim. De la A prim. Că știm că e triunghi... Dar va fi aceeași? Întrebarea este. Distanța de la... A prim la A ce prim va fi aceeași distanța de la C la A ce prim? Că trebuie să am justificare dacă vreau să fac așa. Nu știu. Nu am avea. Nu. Numai dacă am ști că triunghiurile sunt congruente. Deci dacă aș spune că triunghiul A prim A ce prim cu C prim C A, dacă aș putea către unul ăsta, C, C prim, A,
și cu A prima C prim sunt conveniente, dacă aș avea un motiv să spun că sunt conveniente, atunci ar fi treabă bună. Păi știi că ce prime perpendicular pe tot planul au făcut o, deci asta înseamnă că e perpendicular pe orice dreptă din plan. Atunci ce ce prime perpendicular pe A, ce? Sigur că da. Și triunghi dreptunghic. Triunghi dreptunghic ca și celălalt. Și mai avem A, ce? Știm că te-ai 20. De unde știi? Că avem teorema lui Pitagora în A, B, C. Și cumva ne-ai aflat-o? A, C, după V, A, prim, C, prim? Bă, da. Din ce motiv A, C, că e A, prim, C, prim? A, că trebuie A, prim, C, prim, C, A, e dreptunghi. Nu triunghiu. Eu zic nu triunghiu, paralelogram, e dreptunghi. Patrulateru acela, A, prim, A, C, C, prim, este dreptunghi. Sigur e dreptul, că A prim și cu C și prim sunt paralele și congruente, nu? Perpendiculare, ala astea la fel sunt paralele și congruente, ca diagonalele A, C și A prim, C prim. Deci avem orice motiv să zicem, practic, distanța de la A prim pe dreapta A, C prim. Deci ori vorbești distanța de la A prim pe dreapta A, C prim, ori din C la A, C prim. Că triunghiul de distanță sunt congruente. Adică tu trebuie să ai în imagine un dreptul, uite așa. Și asta a fost diagonala, deci A prim, A, C, C prim, și asta e A, C prim, diagonala. Și da, într-un dreptunghi, diagonala parte de dreptunghi, e două triunghiuri congruente. Și distanța de la A prim la C, adică așa înălțimea, e egal cu asta. Da. Da? Și de ce te spuneam eu, oare ce rost are, dacă aveam argumentație făcută corect, dacă nu interpretăm privirea spre triunghiul A, C, C, prim, despre care triunghiul ăsta este dreptunghi, cum ai motivat tu, și în triunghiul ăsta A, C, deja eu știi că e A, prim, C, prim și deja 20, aici este 10 și... Dreptunghi. E un triunghi dreptunghi ăsta, A, C, prim, C. Și unde pică înălțimea? Adică A, C, C, primul unde pică înălțimea? Nu știu. Nu știu. Dar știi că asta este de 20. Asta e de 10. Asta este de așa făcută. 10 răzgat de 5. Da. Și da. Cum s-a aflut după asta? Ce mânt? Ce mânt? Distanța de la C la A, C, prim. Deci, în triunghiul A, C, C prim, știi tot în A, C, C prim. A, C, C prim. Știi 20, 10, știi și ipotenuză, dar cum s-a făcut ce? M. Înălțimea. Dusă din unghiul drept. Ia gândește. Deci, cam ce? Ce ar trebui să faci? Cumva pe mânc prim. Deci cum îți propui tu să afli? Ce mânc? Sau am? Hai că e simplu. Ori înălțimea CM, pe 2. Păi vezi, mă țin starea asta așa din
Nu știam ce să mai spun. Păi nu focusem noi chestia asta mai devreme. Voilà. Vezi? Deci trebuie să ai puterea să vezi când anume faci. Una când faci pe cealaltă. Deci acolo era vorba de area, avea acum area pe două căi. Nu? Deci area făcută pe două, în două variante. Și acum, zi-o tu repede acolo, dictează, vorbește, se lucrează, ca să mă faci să... Deci area triunghiului OACE prim C. Da. Este egală cu AC prim, care o știm, ori MH pe 2. Am aflat area care e 100. Da. Egal cu AC prim, care știm, 10 radical din 5. Da. Ori MH pe 2. Simplificăm. Și o să fie 100 egal cu 5 radical din 2 ori mânc. Deci rezultă că mânc capul. Deci constatăm că area cât este acum? Deci era radical din 2 cm. Da, ne-a aflat-o. Da. Și acum cât este la măsura unghiului AC prin A prim. Da, 4 radical de 5. 10 radical de 5, da, pe 2 face
Pantolonii Valentinii, da. Am găsit pe cine, pe CM, clipa asta. Da. Dacă îl știm pe CM, am făcut punctul B. Deci punctul B, foarte rapid am făcut. Acum da. Să vedem punctul care se află pe măsura punctului A, C'A'. Făcat pe triunghiul A, C'A' e dreptul isoscel, că dacă era dreptul isoscel, măsura lui A, C'A' era de 45. Bun, nu-i. Deci măsura punctului A, C'A'. Adică, cum ar veni la noi, A'C'A' ca să aici. A'C'A' în figură. Și o să facem. A'C'A'. Cum să găsim încă acela? A'C'A'. Adică ăsta de aici, cu care mai este concluent? Cu ăsta, C'. Ce, ca fiind atemite, nu? Da. Mi se pare. Ei, ăsta l-ai putea afla. Știi pe asta de 10, asta de 20. Aceea 10 la legat de 5. Ce să faci ca să afli? Un sinus. Un sinus. Cu cine este egal sinusul în unghi? Așa, adică cu cateta opusă pe ipotenuză. Deci, sinusul unghiului, sinusul da, unghiului. Dar merge că poți fi numai la legal din 5. Să vedem, poate măreagă și noi ceva. Le luăm de nou capul dacă nu e unul. De regulă dăm un unghi la de mână. Adică 30-60 de grade, da? Dacă nu ne merge, înseamnă eu semn că nu e ceva în regulă. Păi ce nu ne merge? Și vede că atâta opusă, care e asta sau asta 10, simt de unghiul A'C'A', cum îi se cere nou A'C'A', egal cu atâta opusă, adică A', care e 10, supra ipotenuză, care este 10 radical din 5. Deci, fiți să-și dăm un radical din 5. Un radical din 5. Un radical din 5 pe 5. Radical din 5 pe 5 și nu-mi place, da? Nu-mi place cavalarii. Nu e un număr pe care să știu eu. Și atunci, când am aflat mai înainte, poate am greșit ceva. Și o să am cosinusul? Că da, nu, tot îi... Nu, nu are importanță cosinusul. A sinus tot niște numere ciudate vor, dar nu vor recunoaște unghii imediat. Dar hai să ne întoarcem. A fost dată în problema AB. Cât a fost dată în AB? De 16, da? Da. Adică ăsta de 16. Și BC de 15. De 12. De 12, da. Și noi am aflat fi pe AC și a zis că 16 la pătrat plus 12 la pătrat cu 400, deci 20. Pare a fi corect. 20, da? Și cum de l-am aflat pe AC prim? Prin Pitagora a zis 400 și cu 100, da? Că 10 la pătrat plus 100, fac 500, adică 500 face 10 radical din 5. E bine. Atunci, zice și noi că sinus, ce ne trebuia? Măsura unghiului. Da? Deci trebuia măsura unghiul concret. Ia vezi tu acolo ce unghi îți dă. Dacă îți dă un alt unghi, înseamnă că dacă dă unghii 30-60 de grade, ea se seama că și ceva. Și mai insistăm. De 30. Poate mi-ai dat dimensiuni de greșit. Hai să mai luăm o dată în ipoteză. Deci ipoteză. Asta apară lui pe Petre. A, B, C, D, A, prin Petre, da. C, prin Petre. Are A, B, 16 cm. Da. B, C, 12. Da. Și C, C, B, 10. 10, da. Da. Ce cere? Area triunghiului? A, prim, C, prim. A, A, prim, C, prim. Am găsit-o. Ia vezi acolo, este area lui A, prin ce prin când ne-a dat două, cât o dăți, 100?
Da. E bine. Bun. Apoi ce? Distanța de la ce la ce prim? Distanța de la ce la a ce prim? Adică ce mână? Cât ar fi și noi? Ce mână? 10. 4 radical din 5. 4 radical din 5? Da. Da, e la fel. 4 radical din 5. Acum, ce unghi ceri acolo? Mai vezi încă o dată. A, ce prim, a prim. A, ce prim, a prim. A, ce prim, a prim. Noi avem mai... Asta e ipotenuza. Și din clipa în care asta e de două, asta e de la ce? De 20? Da, așa este. De 20 și alătă de 10. A ce prim, diagonala, cât ar fi dacă am merge pe cealaltă idee cu diagonala, e suma tot treaba. A, dar e la fel, tot o treaba. Uite, diagonala este la practicare din cele trei dimensiuni la pătrat. 16 la pătrat. Da, plus 12 la pătrat, plus 10 la pătrat. Și face 256, nu? Plus 144. Și plus 100. Și tot ce zic, adică 256 plus 44 face 400 și 100 500. Deci e radical de 5. Atunci când zicem sinus, catetra opusă supra ipotenuză, suntem radical de 5. Da, 5 radical de... Din păcate, ne pare rău, dar nu poate să fie de 30 de grade, pentru că acolo nu e 1 pe 2. Da? Dacă ar fi fost 1 pe 2, ar fi fost de 30 de grade, parcă 30 de grade există, nu? Da. Ei, nu. N-avem argumente, să zicem. Păi nu, nu ies calculul. Deci, este sigur, este cateta opusă unghiul ăsta. Deci, unghiul este A, ce prim, A prim. A, ce prim, A prim. Adică ăsta de aici, sau ăsta de aici, totul. Cateta opusă în ce ce prim 10, supra ipotenuse. 10 radical din 5. Revine un radical 5 pe 5, care nu le cunoaște un de 30 grade sau 60 grade. Concluzie este o greșeală acolo. Ce mai departe? Să vedeți? Tot timpul să nu spun să n-am. Programa 12. De 127. Da, 12. Ce spunea acolo? Ce se dă? A, B, C, D, A, prim, B, prim, ce prim, de prim, cu. Ce este? A, prim, de prim, cu. Un cub, mai la aștept. Ca să faci de fără cum. Îl faci, îl fac și eu, dar nu fără. Avem 16. Deci avem ca avem 16. Am și eu nici 16, apoi dăm. După aia, nu aparține lui acolo așa încât vom egal cu 5 cm. Deci a doua informație este că mă aparține. De ea, bă, așa încât bun, bun, egal cu 5 cm. Dar să scrie cub, așa mi-ai spus. Da. Cub. Cub. A, B, de 16, apoi ce mi-ai zis? Că măsura, și că cu măsura, punctul E mă aparține pe dreapta A, B. Așa. Pe segmentul A, B, da. Da. Așa încât, bun, bun, egal cu 5 cm. Bun, bun, egal cu 5 cm. Dar vă lați segment deschis, e închis. Bun, da, corect. Segment închis. Așa, și nu aparține lui B, C. Nu aparține lui B, C. La fel. Așa, da. Așa încât bunul egal cu 12 cm. Bună, egal cu 12 cm. Se cere să calculăm area, nu, să calculăm perimetrul triunghiului cu prim mână. Deci, amici, că nu trebuie pe nu? Atât, da. Aria. Nu aria, perimetru. Perimetrul triunghiului, zil din nou. Cu prim mână. Deci desenăm un cub. Ce înseamnă cub? Poate laturile cum sunt. Egal. Egale. Da? Și
de reprezentare spațiu, cum am vrut să există de reprezentare să creăm imaginea asta în spațiu. Trebuie să fii sunet. Vă rog să reveniți. Dacă nu ați nu se aude, reveniți cu mesajul. Sunet mai sus, vă rog. A, mai sus. E mai, mai... Vorbim un pic mai tare, să zic. Așa că altfel, nu știu de unde să dau. Dar să știți că eu v-am mai zis, nu se mai aude cum se aude altă dată. Nu se mai aude cum se aude altă dată. Dar la nicio lecție. Adică altă dată, acum, cu câteva luni în urmă, zic. Ce? Ce se întâmplă? Bateria va fi bună? Da, nu. Îmi dau seama să vorbesc pe unuț, să văd de ce s-a uitit. Ia să-l spus pe unuț, să vedem, el l-a uitit. El gândește de la problemă, cum anume găsești tu acolo. Și lecțiile care se înregistrează fără sunet, sunetul slavării, ce le-a pierdut, Redbitub, le ridicați voi, de aproape cum în direct. Da, da. Asta e direct. Da, da. Ara și YouTube n-au urmărit. Așa. Trebuie să te gândești bine la ce șanse ai să găsești alea triunghiului ăsta. În prim mână. Da, în prim mână. Ia analizează. Putem să o aflăm. Da, deci... Bunoară, ca să am fi perimetru.